În Debrecen, punctul Sam. Ceva la miștocăreală, punctul Sam arată. Deci voi oraș civilizat. Păcaturile din românești. Un pic trafic aici. Fiora de vârf. Acest oraș România, România s-a făcut încă o dată de căcat, mizerabilă. O să vă arăt încă să mai special la notul. România, România. Aici de prețul, abia și să ne vin în el. Foarte mare orașul. 250.000 de locuitori, ca ochiul mai mare ca Oradea. Mult. Aia că mi-au făcut eu. Uitați aici trafic. Orașele mari din Ungaria. Mai filmăm un trafic. Civilizația ce n-au scalansanii ca România. Эти классные. Gunoiul ăla de țară numit România. E și rușine să spun că trăiesc în România. Îmi face un gur până la urmă. Trafic aici, Debrecen. Asta ce multe mașini. La revedere!